Astăzi vă invit să discutăm puțin în legătură cu subiectul acesta care pentru noi este favorit și primordial, scopul etern al lui Dumnezeu. Și să-l vedem sau să-l plasăm în care este prioritatea bisericii timpului nostru sau al bisericii vremii sfârșitului, oricare ar fi aceea. Fie că este vorba despre biserica Laodicea, care va continua împotrivirea față de Duhul Sfânt, fie că este vorba despre mireasa lui Hristos, care este prioritatea în cauza lui Dumnezeu legată de scopul său etern. Și această dezbatere și discuție cred că este necesară din mai multe puncte de vedere. Există un puternic simțământ pe care eu l-am perceput în toți anii ăștia cât am fost membru bisericii, că Dumnezeu nu are un alt scop cu poporul său decât evangelizarea lumii. Și se aduc multe versete acceptabile, mergeți în toată lumea și faceți ucenici și așa mai departe. Eu n-am constatat niciodată și n-am auzit niciodată că intenția lui Dumnezeu este corect exprimată față de o posibilă generație finală, aceea descrisă în Ezechiel. Și neamurile vor cunoaște că eu sunt Domnul când voi fi sfințit în voi sub ochii lor. Niciodată n-am auzit aceasta fiind temelia pentru efortul mediatic și evanghelistic al bisericii. Niciodată n-am auzit lucrul ăsta și în momentul când am citit declarația din Spiritul Profetic, din capitolul în templul său, din Hristos Lumina Lumii, că scopul etern al lui Dumnezeu este să locuiască în fiecare ființă creată, de la Serafimul Luminos și Sfânt până la om, atunci imediat am văzut valoarea lui Ezechiel. Ce spune Dumnezeu practic prin profet acolo? Omenirea nu va putea fi convinsă, în special generația aceea a vremii sfârșitului, nu va putea fi convinsă de predici și declarații publice. Chiar dacă ele ar veni pe o tavă de aur adusă de un heruvim venit din cer. Nu va fi acceptată și crezută. Oamenii trebuie să vadă concret efectul lucrării lui Dumnezeu asupra oamenilor. Oameni uniți cu divinitatea prin părtășie de natură divină. Și atunci vor crede. Percepția asta pe mine m-a tulburat toți anii ăștia. Am constatat o mașinărie întreagă, administrativă, globală, angajând milioane de membri ai bisericii într-o direcție greșită. Și asta produce o anumită stare de îngrijorare. Cum e posibil să nu vezi intenția simplă a lui Dumnezeu, chiar când ea este susținută de paragrafe pe care tu, ca popor, le consideri proeminente? De exemplu, când caracterul lui Hristos va fi în mod desăvârșit reprodus în poporul său, atunci va veni spre a-i pretinde ca fiind ai săi. Acesta este un paragraf recunoscut de popor și de conducerea bisericii. Și el spune simplu, nu o să vedeți revenirea lui Hristos până când nu o să vedeți caracterul lui Hristos reprodus în mod desăvârșit în poporul său. Ei bun, lucrul ăsta nu ne îngrijorează deloc. Predicăm revenirea lui Hristos, predicăm a doua venire, îi mișcăm pe oameni că pregătiți-vă, vine Domnul, fără să discuți lucrul ăsta. Caracterul desăvârșit reprodus în poporul său. Și ce înseamnă caracterul său? Sistemul de operare divin, spunem noi. Legea sa așezată în inimă conform declarației lui Ieremia. Voi scrie legea mea în mintea și inima voastră. Acest lucru nu se vede și părerea mea este că aceasta ar trebui să fie prioritatea oricărei mișcări a vremii sfârșitului, ca să nu mai spun o biserică sau o mișcare a vremii sfârșitului. Prioritatea numărul 1 este refacerea scopului etern al lui Dumnezeu în inima mea și a ta și a celorlalți. În acest moment, omenirea va fi convinsă că soluția lui Dumnezeu este infinit mai bună decât toate invențiile și speranțele științifice ale acestei lumi. Și sunt curios să știu care e opinia dumneavoastră legată de acest lucru. Se crede că noi, într-o anumită măsură, ne-am asumat caracterul Domnului Hristos. Dar acolo spune așa, când caracterul lui Hristos va fi reprodus în mod
desăvârșit. Lucru care nu se poate întâmpla. Fără o intervenție de sus, acesta nu se va întâmpla. Exact. Da? Aș vrea să citesc, dacă se poate. Vă rog. Uitați ce spune aici. Vorbeam de conferința de la Minneapolis. Zice, un apel de a-L înălța pe Hristos. Înainte de 1888, Ellen White chemase biserica an la rând la renaștere spirituală prin concentrarea asupra lucrării și a caracterului lui Iisus. În 1879 ea spusese, se pierd ocazii de aur prin discursuri elaborate care îi expun sinele, dar care nu îl înalță pe Hristos. O teorie a adevărului fără evlavie, care este vitală, nu poate îndepărta întunericul moral care învăluie sufletul. Puterea Duhului lui Dumnezeu lipsește. Aș putea să mai citesc puțin, ca să nu ocup timp prea mult. În 1880, ea și-a exprimat dorința ca pastorii să stăruie mai mult asupra crucii lui Hristos în timp ce inimile lor sunt înmuiate și supuse de dragostea fără seamăn a Mântuitorului, care a determinat acel sacrificiu infinit. An după an și cu o frecvență crescând, Ellen White se ruga de biserică să privească la Iisus ca antidot al orbitorului și a tot prezentului laodicianism. În sfârșit, în martie 1888, a scris apelul binecunoscut și extins la care am făcut referire mai devreme. Cea mai mare și mai urgentă dintre toate nevoile noastre este o renaștere a adevăratei evlavii printre noi. Căutarea acestei redeșteptări ar trebui să fie lucrarea noastră cea dintâi. Este necesar un efort stăruitor pentru a obține binecuvântarea Domnului, nu pentru că Dumnezeu nu e dornic să-și reverse binecuvântarea asupra noastră, ci pentru că noi nu suntem pregătiți să o primim. Da. Și nu numai că nu suntem pregătiți, nu avem dispoziția să fim pregătiți. Că Dumnezeu ar pregăti poporul pentru astfel de mișcare, când noi am avea dispoziția să fim pregătiți. Da. Dar noi spunem, nu e nevoie de astfel de pregătire. Noi deja suntem ce trebuie, așteptăm acum să se hotărască Domnul să vină. Făcea Sorait referire acolo la cea mai mare și urgentă nevoie a noastră este o redeșteptare a adevăratei evlavii. Și eu cred că s-a trecut foarte ușor totdeauna, că pasajul ăsta este foarte des folosit și fratele Wilson l-a folosit în conferința lui de debut atunci. Este foarte nebăgat în seamă întrebându-ne ce e aia redeșteptare și ce e aia adevărată evlavie. Că noi credem că evlavie înseamnă viața religioasă, viața creștină. Asta înseamnă evlavie. Nu. Pavel spunea asta. Taina, secretul evlaviei este Hristos în voi. Nădejdea slavei. Vreți slava aia pierdută în Eden? Vreți slava aia promisă de Dumnezeu poporului său biruitor? Asta înseamnă Hristos în voi. Și imaginea de aici a fost aceasta, preluată din catolicism, apoi prin ortodoxism și noi, când am devenit adventiști, am adus-o cu noi. Ce înseamnă să-l ai pe Hristos în tine? Păi la Sfânta Cină. Mănânc pâinea și beau mustul, nu așa a fost? Da. Da, simbolul ăla, se întâmplă ceva acolo, sigur, nu vine Hristos personal să intre în mine, dar este viața Lui acolo, care vine prin pâinea aia. Sigur, și când studiem, și când ne rugăm, și și când mergem la biserică, deci toate astea înseamnă că Hristos este în noi. Da, exact, asta nu a fost putem greșeala. neglija solia pe care John și Wagner a adus-o din partea lui Dumnezeu. Pentru că atunci s-au clarificat lucrurile. A zis, da, într-adevăr, ce faceți voi? Dar uite care este scopul etern al lui Dumnezeu. Voi nu veți putea niciodată să ajungeți
să reproduceți caracterul lui Hristos până când, nu? Până când nu intervine această putere de sus, când scopul etern al lui Dumnezeu sau reașezarea sistemului de operare divin în templul sufletului. Puteți să vă luptați. Absolut. Și ne-am luptat. Și ne-am luptat an la rând. Și nici lucrare misionară, oricât ne-am străduit noi, nu se poate face până când nu avem plinătatea Duhului Sfânt. Eu așa înțeleg lucrurile. Vă rog să... Exact, da. Asta spune și ea acolo. Da. Evlavia pe care o aveți voi nu folosește la nimic în contextul marii controverse. Poate să vă dea sentimentul că sunteți băieți buni, că trăiți frumos în societate, că respectați cauza lui Dumnezeu, dar nu va folosi cu nimic încheierii marii controverse. Ori bătălia aceasta este chiar expresia adevărata evlavie, care provine din declarația lui Pavel, ar trebui să pună punct acestei inutile dezbateri în poporul nostru, suntem ce trebuie sau nu suntem ce trebuie. Păi, suntem ce trebuie atâta timp cât acceptăm sfatul martorului credincios. Nu ai, prietene, pe Hristos locuind în tine. Ori ce ai spune și ai pretinde tu. Scopul etern al lui Dumnezeu înseamnă ca Duhul Sfânt să revină în locuința Lui. Corpurile noastre au fost construite ca niște locuințe, ca niște tabernacole, ca niște corturi. Ele funcționează corect și fizic, și psihic, și spiritual, și moral, când sistemul de operare, adică Duhul lui Dumnezeu, locuiește acolo. Fără el am văzut rezultatele la Satana, la îngerii lui și la întreaga omenire. Și întrebarea cerului este, vreți să trăiți așa? Nu o să fie mult, până când vă distrugeți unii pe alții. Absolut. Vă rog să acceptați taina evlaviei, despre care va vorbi Pavel. Nu sunt invenții ale unora mai recent. De 2000 de ani, Duhul lui Dumnezeu ne spune, secretul credinței este Hristos în voi. Domnul Hristos a spus la fel. Dacă Tatăl nu locuiește în mine, eu nu pot să fac nimic. Deci nu există scurtătură sau ocoliș la intenția și scopul etern al lui Dumnezeu. Iar noi exact acest scop l-am anulat, l-am scos din prioritățile și intențiile de lucrare ale acestui popor. Apostolul Pavel se socotea ca unul care a trăit credința potrivit cu educația care o avea în partida cea mai strictă. După aceea a primit pe Domnul Hristos și știm din toate scrierile că a fost un om deosebit, un om special. Cu toate astea, el zice, sunt cel mai păcătos dintre oameni. Cel din trei dintre păcătoși. Acum, noi batem moneda pe cuvântul Domnului care spune, când cineva a venit la el, învățătorul, ce bine să fac ca să am viață veșnică? Și Domnul Hristos îi spune, binele este unul singur, păzește poruncile. Și noi propovăduim, și așa am făcut zeci de ani de zile, fratele meu, dacă păzești cele 10 porunci, ești mântuit. Fără să ținem cont și de alte învățături, de altă lumină. Pentru că așa am fost învățați și noi mai departe am învățat așa. Numai că s-a demonstrat cu toată strădania mea și a soției și a lui Pavel de a păzi poruncile așa cum le înțelegem noi și așa cum scrie ele, n-am realizat prea mult. Ne-am dovedit de multe ori falimentari. Și de-aia trebuie să trecem, să mergem în lumina crescândă. Prin solia aceasta, noi cu adevărat am mers și sfătuim și pe alții să studieze în lumina crescândă, pentru că vor avea doar de câștigat și se va uimi când va vedea ce lucruri au fost ținute ascunse de noi, pe care noi nu le puteam percepe. Nu credeam că poate să existe atâta lumină. Am la îndemână aici o carte, cea mai mare nevoie a adventismului, scrisă de René Glozet, așa, adventismului, revărsarea Duhului Sfânt.
acesta este Closet, predă la seminarul teologii din cadrul Andrews University și este angajat ca secretar de câmp al diviziunii nord-americane, fiind și directorul Institutului de Evangelizare al acestei diviziuni. Așa, originar mai puțin interesează. Noi, sau cel puțin eu, dacă nu aveam cartea asta oficială, eu puneam foarte mult la îndoială scrierile dumneavoastră sau altora. Dom'le, nu sunt oficiale, nu e din cadrul bisericii. Dar când mi-a picat în mână cartea asta, am zis, dar stai puțin, de ce noi nu știm aceste lucruri? De ce nu ni s-a predicat? Și în capitolul 4 al acestei cărți spune că biserica a respins Duhul Sfânt. Acum, nu numai acest autor, dar și doi președinți ai Conferinței Generale, Robert Pierson, la 1976, face o declarație care pe undeva pe mine m-a impresionat sau m-a cutremurat și spune așa: reexaminând istoria perioadei 1988, ajungem la concluzia că ea a fost un timp de oportunități fără egal pentru Biserica Adventistă de ziua 7. Dumnezeu realmente a dat poporului său începutul ploi târzii și al marii strigări în descoperirea neprienirii lui Hristos, răscumpărătorul iertător de păcate. Atitudinea și spiritul manifestate de prea mulți la acea sesiune au făcut necesar ca Dumnezeu să retragă acea binecuvântare specială. Este clar că plinătatea acelei binecuvântări minunate pe care Dumnezeu dorea să o reverse peste biserică nu a fost primită atunci și nici după aceea. Deci în 1976, spune președintele Conferinței Generale, da. Nu Gili Cârstea sau altcineva. În lumina acestor fapte ale istoriei, grija noastră principală ar trebui să fie aceea de a înlătura orice barieră care împiedică puterea făgăduită și prin pocăință, credință și redeșteptare și reformă, să eliberăm drumul astfel ca Domnul să poată face această lucrare specială pentru noi și prin noi. Noi recunoaștem că răspunderea principală în acest episod este a conducerii bisericii. Ne așezăm nu doar de partea solilor pe care Domnul i-a folosit în 1988 să proclame solia foarte prețioasă a neprienirii lui Hristos, ci și de partea tuturor acelor care au prezentat-o cu credincioșii în anii care au urmat, adică Anders, Wieland, Short și Brisbane, în anul 60. Dorind să învățăm din greșelile trecutului, astfel ca rebeliunea, încăpățânarea, nesupunerea, suspiciunea și invidia să nu fie găsite între noi. Excepțional. Semnează președintele Conferinței Generale Robert Pierson, 1976. Și mai e încă un președinte al Conferinței Generale care e de acord cu solia asta și mai este încă unul, dar zice că s-a dat de partea poporului ca și Aaron, da. În 1926, Daniels, fost președinte al Conferinței Generale, a publicat primul studiu complet extensiv cu acest subiect, bazat pe cunoștințele sale și pe experiența personală a sesiunii 1988. El a recunoscut că biserica ajunsese oarbă și cu inima întunecată. Biserica, pierzând în vedere natura păcatului, n-a fost în stare să-și perceapă adevărata ei condiție, de aici și starea laodiceană a lucrurilor ce o privește. Deci doi președinți ai Conferinței Generale. Nu doi oameni de rând ca noi sau ca pastor să mă știu. Da. Aceasta era cel mai important mesaj care a fost dat vreodată Bisericii Rămășiței. Adventiștii credeau în adevărurile gemene, credința lui Isus și poruncile lui Dumnezeu. Problema era că acest cuplu era procesat doar la un nivel intelectual. Dragostea copleșitoare a lui Hristos pentru păcătos și lucrarea lui pentru și în favoarea acestuia era departe de a fi o realitate la nivel personal. Astfel, biserica predica adevărul cu acuratețe, dar membrii ei avea puțin habar de puterea lui transformatoare. Era nevoie ca poruncile lui Dumnezeu și credința în Isus să fie puse în cadrul lor adecvat, în rama aceea necesară. Îngerul călăuzător i-a spus lui Ellen White:
Mai este încă multă lumină care trebuie să lumineze din legea lui Dumnezeu și din Evanghelia neprihănirii. Acest mesaj, înțeles în adevăratul său caracter și proclamat prin Duhul, va lumina pământul cu slava sa, o putere care va trimite razele soarelui neprihănirii pe cărările înalte și joase ale vieții. Da, permanent au existat oameni și martori la orice nivel, oricât de sus am dorit noi, ca să justifice intenția lui Dumnezeu de a clarifica lucrurile în 1888. Și acești doi președinți pe care noi îi onorăm foarte mult și alții din poziții de răspundere au mai vorbit, unii dintre ei doar la pensie, când nu mai era niciun pericol pentru statut, dar au avut curaj și au vorbit. De asemenea, aminteam aici de frații Uilan și Short, tot așa, pastorii foarte respectați în poporul nostru, care au văzut gravele probleme ale Bisericii la Odiseea și le-au semnalat. Nu au fost niște critici vehemenți, nemulțumiți de ce se întâmplă cu ei sau ce le-a făcut lor biserica, pentru că lor biserica nu le-a făcut niciun rău. Nu aveau nicio supărare cu cineva de la conferința generală sau de la conferințele locale. Ei erau foarte respectoși, își făceau datoria în câmpul misionar în Africa unde au activat, nu aveau niciun fel de nemulțumire ca să spună cineva, bun, s-au ridicat să critique pentru că nu le-a convenit lor ceva. Nu e adevărat. Acești frați chiar n-au avut nimic care să nu le convină. Erau bucuroși pentru ce fac, își asumaseră rolul și locul acolo unde fusese trimiși, erau bucuroși pentru ce fac și mulțumiți, nu visau să devină personalități importante și n-au devenit niciodată. Și totuși, în această lungă perioadă de peste 50 de ani, conferința generală a fost pornită total și deplin împotriva lor. Iar fratele Wilson, cu paragraful ăsta pe care l-ați citat, vine și spune: orice critici ați aduce voi intenției lui Dumnezeu din 1888, noi stăm martori că eșecul nostru la Odisean se datorează acelei împotriviri față de solia Domnului și față de solii pe care i le-a trimis. Și noi nu putem astăzi să ne facem că n-auzim și că nu pricepem. Sigur că da. Asta este cea mai gravă afectare a priorității pentru care acest popor a fost ridicat la existență. În primul rând, el nu trebuia să devină o biserică, trebuia să rămână o mișcare, iar această mișcare trebuia să fie exemplificarea lui Ezechiel 36. Și neamurile vor cunoaște că eu sunt Domnul când voi fi sfințit în voi. Mă gândeam la ceea ce e scris în Apocalips. Zice, cine are urechi de auzit să audă ce zice bisericilor Duhul. Și la declarația Domnului Hristos care spunea, zice, aveți ochi, dar nu vedeți, aveți urechi, dar nu auziți. Adică nu le folosiți. Nu le folosiți. De aceea păcatul vostru rămâne. Pentru că nu aveți un interes deosebit să deschideți urechile la soliile pe care le trimite Dumnezeu, să deschideți ochii și să vedeți realitatea lucrurilor, să comparați, să vedeți ce se întâmplă și ceea ce spune Dumnezeu. Eu aici am avut foarte mult, m-am luptat foarte mult cu realitatea, cu ceea ce se întâmplă în biserică și cu ceea ce am studiat din Cuvântul lui Dumnezeu. Și zic, uite, câtă dreptate are Ioan pe insula Patmos. Bine, înțeles că Duhul Sfânt i-a vorbit și i-a spus lucrurile astea. Asta se întâmplă chiar acum cu biserica la Odiseea. Mai am un paragraf. Vă rog. Dacă după marea dezamăgire de 1944 ar fi rămas neclintiți în credință și ar fi urmat uniți pe calea deschisă și de providența lui Dumnezeu, primind solia Îngerului al treilea și propovăduind-o cu puterea Duhului Sfânt în lume, adventiștii ar fi văzut mântuirea lui Dumnezeu. Domnul ar fi lucrat cu putere împreună cu eforturile lor. Lucrarea ar fi fost încheiată, iar Hristos ar fi venit deja pentru a-i da poporului său răsplata. Totuși, în perioada de îndoială și nesiguranță de după dezamăgire, mulți credincioși adventiști
a renunțat la credința lor. În felul acesta lucrarea a fost împiedicată, iar lumea a fost lăsată în întuneric. Dacă întreaga mișcare adventistă s-ar fi unit în respectarea poruncilor și a credinței lui Iisus, cât de diferită ar fi fost istoria noastră. Nu a fost voia lui Dumnezeu ca revenirea lui Hristos să fie întârziată atât de mult. Dumnezeu nu a plănuit ca poporul Israel să rătăcească timp de 40 de ani în pustie. El a făgăduit să-l conducă în țara Canaanului și să întemeieze acolo un popor sănătos, fericit și sfânt. Totuși, cei cărora li s-a predicat la început nu au ajuns în Canaan din cauza necredinței. Inima lor a fost plină de murmurare, răzvrătire și ură și nu au putut împlini legământul pe care Dumnezeu l-a făcut cu ei. Cei 40 de ani de necredință, murmurare și răzvrătire a ținut Israelul din vechime în afara Canaanului. Aceleași păcate au amânat intrarea Israelului modern în Canaanul ceresc. Făgăduințele lui Dumnezeu nu au dat greș în niciuna dintre cele două situații. Necredința, spiritul lumesc, lipsa de consacrare și certurile din așa zisul popor declarat al lui Dumnezeu sunt cele care ne-au ținut atât de mulți ani în această lume a păcatului și întristării. Paragraf din Cartea Evangelizare, pagina 550-551. Da, ea de multe ori a atras atenția asupra acestui lucru. Voi continuați rutina religioasă bazată pe dogmele și doctrinele voastre, dar nu țineți cont de sfatul lui Dumnezeu. Ce li s-a reproșat celor din vechime pe timpul lui Moise? V-ați opus scopului lui Dumnezeu, planului, intenției sale și dorinței sale. Nu era vorba despre că ai furat găina vecinului, că ai mințit pe socru, că i-ai dat în cap copilului. Nu astea erau problemele care erau reproșate poporului, ci voi v-ați împotrivit intenției lui Dumnezeu cu voi. El a avut cu voi un scop și voi v-ați împotrivit. Voi v-ați așezat în drum. Exact asta este și problema de astăzi. Noi putem să fim riguroși cu privire la datoriile noastre față de Dumnezeu, indicate de Biblie și de Spiritul Profetic, 100%. Marea controversă nu se încheie. Nu este o chestiune că poporul e cam leneș, nu prea e ascultător de porunci, îi place păcatul, îi place moda, îi place lumea, îi place nu știu ce. Nu astea sunt problemele. Voi nu doriți să fiți vindecați. Voi vreți să fiți luați la cer pe baza performanțelor voastre față de niște sfaturi bune. Adică te-am sfătuit să faci asta, o fac și merg în cer. Aici asta greșeala oricărei organizații religioase. Au făcut o listă membrilor cum trebuie să se poarte și le garantează că dacă se poartă așa, vor ajunge în cer. Ați făcut o referire la tânărul bogat. Ce să fac ca să ajung în cer? Păzește poruncile. A fost o provocare asta. Pentru că el nu putea să păzească poruncile. Aia e chestiunea. Și Domnul a spus, voi ăștia farisei, el făcea parte din elite, voi credeți că pune mâna și păzește-le să vedem dacă poți. Asta era ideea. Să constatați că trebuie să veniți la mine. Că nu puteți. Că dacă puteți până acum de 1000 de ani, le-ați fi păzit. Pentru că în Ioan spune așa, că își despărțiți de mine, zice, rămâneți în mine, după cum lădița despărțită de butuc nu poate să aducă roadă. Tot așa nici voi despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Aici este problema neînțeleasă, că fără prezența Duhului Sfânt, și zic în totalitate, noi nu putem să aducem roadele așteptate de Dumnezeu. Da, exact. Și tocmai asta era și valoarea soluției adusă la Minneapolis. Voi aveți un scop, iar scopul ăsta propus de Dumnezeu este să încheiați marea controversă. Nu să câștigați omenirea la Hristos, trăind pe planeta asta și continuând împărăția lui Satana. Voi trebuie să încheiați marea controversă. Și m-am mai gândit foarte mult la textul care zice că-și faptele voastre bune sunt ca o haină mânjită. Zic, oare? Nu numai că nu valorează. Ce să faci cu o haină mânjită? Da? Atunci, studiind și
luând toate aceste declarații ale Domnului Hristos, ale cuvântului Lui, noi putem înțelege foarte clar că soluția lui Dumnezeu este perfectă. Și numai așa se poate, numai așa putem să avem biruință deplină. Numai așa. Cum a spus Apostolul Pavel, Hristos în voi, nădejdea slavei. Și tocmai despre asta învățăm în Solia 1888. Reproducerea caracterului, adică reașezarea sistemului de operare divin în templul sufletului nostru. Da, exact. Și exact împotriva acestei intenții a lui Dumnezeu s-au ridicat totdeauna, că asta nu este o experiență nouă, inventată în mișcarea adventă. Sigur că nu. Așa a fost și acum 2000 de ani și acum 4000 de ani, totdeauna aceeași opoziție față de scopul etern, pentru că administrația acestui glob știe foarte bine ce înseamnă revenirea șechinei în templul inimii. Ei au trăit în această realitate și au contestat-o și acum vor să dovedească universului că poate exista viață pe o planetă din vasta împărăția lui Dumnezeu în care ființele n-au nevoie de locuirea Duhului Sfânt în templul inimii. Iar mișcarea adventă îi face jocul acestui rebel și susține afirmația că e bine să trăim așa și vom continua să trăim așa, n-avem nevoie de o intervenție pentru apariția unei noi omeniri, oameni părtași de natură divină. Și că prin păzirea poruncilor putem obține mântuirea. Da. Exact. Și realitatea este că sunt mii de ani când omul n-a putut să împlinească poruncile, pentru că venirea Domnului Hristos nu este condiționată de ținerea poruncilor noastre, care suntem învățați. Nu suntem pregătiți. N-am făcut fapte vrenice de pocăința noastră. N-am făcut fapte vrenice de a veni Domnul Hristos să ne recunoască ca fiind ai Lui. Nu că controversa este cea care ține pe loc venirea Domnului Hristos, când caracterul lui Dumnezeu nu este justificat înaintea lumii. Exact. Și sistemul de operare divin încă nu s-a realizat în ființa umană. În manifestarea puterii care va lumina pământul cu slava ei, oamenii vor vedea ceva care în orbirea lor li se va părea periculos, care le va trezi temeri și se vor așeza împotriva ei. Deoarece Domnul nu lucrează conform cu ideile și așteptările lor, ei se vor opune lucrării. Elen White Herald din 22 decembrie 1990. Da, este un paragraf foarte des folosit de noi, l-am discutat în nenumărate ocazii, nu mai revenim asupra lui, dar da, eu constat că solia asta produce temeri unora. Și dacă doar le-ar produce temeri și ar zice, ok, bun, mie mi-e teamă, nu mă amestec în asta. Nu, se vor ridica împotriva ei. Asta și vor urâ. Da. Și îi vor urâ și pe cei care o primesc. Da, categoric. Ni se induce nouă și la cei din jurul nostru că dacă acceptăm o altă lumină, mergem în lumina crescând asupra, însemnează că noi formăm o altă biserică. Pentru că dacă n-am fost învățați până acum asemenea lucruri, însemnează că sunt străine de biserica noastră. Și se induce de către cei care sunt puși în poziție. Și eu le spun, dar nu e altă biserică. Nimeni nu caută să facă o altă biserică și nimeni nu vă spune să plecați din biserica în care sunteți, ci doar e o lumină crescândă pe care noi suntem chemați să o acceptăm, să o studiem, să o analizăm și să cerem călăuzire și lumină de la Dumnezeu să ne spună dacă este bine sau nu. Noi nu ne luăm după niște oameni, ne luăm după niște scrieri ale lui Ellen White pe care nu le-am avut până acum. Acum, dacă Biserica la Odiseea acceptă sfatul martorului credincios, nu devine o altă biserică? Da? Despre Domnul Hristos, Sorai spunea așa: Fiul omului este deplin calificat să fie începătorul unei omeniri care se va uni cu divinitatea prin părtășie de natură divină. Asta înseamnă că va apare o omenire deosebită de asta. Deci nu numai o nouă biserică, apare o altă omenire. Asta cred eu că frisonează pe oameni. Pentru că ei nu-și imaginează cât de înalte sunt scopurile și intențiile lui Dumnezeu cu noi.
Ei cred că nouă ne trebuie așa o mică modificare de comportament. Suntem băieți răi, dar ne facem băieți buni. Mâncăm carne, dar după aceea ne pocăim, ne pare rău, nu mai mâncăm. Ne îmbrăcăm ca lumea, dar constatăm și noi că după aceea genul ăsta de schimbare cred că este necesară pentru plecarea la cer. Domnul a spus foarte clar, omenirea asta, așa cum e ea, despărțită de Dumnezeu, nu are viitor. Punct. Asta duce la moarte eternă. Singura soluție este să acceptați apariția unei noi omeniri. Aici e teama, cred eu. Sigur. În studiile noastre am avut dovada inteligenței este capacitatea, înțelepciunea, puterea de a te adapta la noile condiții, cerințe sau provocări. Noi când ne-am mutat a 10-a oară unde locuim acum, soția era așa de energică, așa de împlinită, așa de realizată, așa de bine. Zic, bă, dar parcă tu te-ai născut din nou, tu parcă ai înflorit, parcă ești altă femeie, știi? Și m-am bucurat, s-a bucurat și se bucură orice și cred că la ideea asta a spus dumneavoastră, e o altă biserică, absolut, care e după voia lui Dumnezeu, care împlinește scopul etern, în care acceptă, dar cât de greu, cât de ușor este, atât să zici, Doamne, accept solia Ta, accept voia Ta, accept sistemul de operare divin și abia aștept să ajung la stadiu când să nu mai păcătuiesc. Până acum ne-am străduit, am făcut ce am făcut și nu s-a putut realiza. Și experiența are oricare și dintre noi. Ei, dacă tu ai un scop ca să faci tot poporul și nu doar separat că câte cineva spune, da, dacă ei, de ce nu se vede la ei? Pentru că Iosua și Caleb erau pregătiți să meargă în Canaan, erau sigur că acolo se poate, dar n-a mers singur, a trebuit să aștepte tot poporul și din nefericire a trebuit o generație să așa și o altă generație să intre împreună cu ei. Mai avem de suferit pe pământul acesta până când și ceilalți vor hotărâ și vor accepta să mergem în Canaanul ceresc. Da, sau unii nu vor accepta și care noi le vom respecta. E alegerea lor, sigur, le respectăm deciziile, sigur, e numai normal. Sigur. Acum mă gândesc la viziunea care a avut-o Ellen White și spunea că atunci când a fost luată în viziune, s-a mirat de 3 lucruri. Că a văzut acolo pe cei care nu credea să-i fi văzut, că acolo n-a văzut pe cei care credea să-i vadă și a 3-a mirare a fost, zice că eram și eu acolo. Eu cred că această solie va mișca pe oameni care de multe ori poate nu dai 2 bani pe ei și vor zice, da, domnule, da, eu cred că se va întâmpla, chiar am nevoie ca Dumnezeu să intervină în viața mea și să facă o schimbare radicală. Cei de la răspânte și de la gardă. Și vor fi oameni care zice, cine mă, ăsta? Și oameni care o viață întreagă au prezentat adevărul cu putere, cu adevărul care l-a știut sau care așa, l-a acceptat. Dar care se potignesc în această solie, nu vor fi acolo. Da, asta este tragedia prin care trecem și prin care au trecut toate bisericile înaintea noastră. Uitați-vă la generația Domnului Hristos. L-au avut în mijlocul lor viu. Noi azi doar vorbim despre el. Noi azi doar îi repetăm declarațiile. Dar ei l-au avut concret, fizic, prezent în mijlocul lor. N-au văzut nici strălucire, nici frumusețe în tot ceea ce face. Totdeauna l-au criticat, totdeauna i-au schimbat motivațiile, cuvintele, declarațiile. Asta este poporul lui Dumnezeu. Singurul obiect al iubirii și grijii lui Dumnezeu. Aceștia făceau cu Hristos ceea ce știm că au făcut. Și de aceea nici nu ne mirăm că astăzi se va întâmpla exact la fel și lucrurile vor funcționa exact după același tipar. Am vorbit despre naștere din nou sau despre înflorit. Biserica Adventistă așa s-a născut din toate bisericile care erau date, câțiva așa cu sfială, cu temere că cei din stânga, în dreapta îi socotește cum îi socotește, dar ei au mers înainte hotărât și s-au adăugat puțin câte puțin, Duhul lui Dumnezeu a lucrat și a ajuns biserica care este. Nu putem spune și nu recomand nimănui să zicem avem tot adevărul și noi suntem pe poziția cea mai bună și nu mai avem nevoie de nimic, pentru că suntem laodicieni. Ne întorcem înapoi. Când zici, atunci e altfel. Prin urmare, ca să
concluzionăm studiul nostru, Dumnezeu ne-a făcut o favoare excepțională să ne așeze în față scopul său etern și intenția sa cu noi. Nu ne împinge de la spate, nu ne îmbrâncește, nu ne pune condiții. Vreau să fac o operațiune asupra minții voastre care necesită pregătire de creator, de specialist, și asta înseamnă să reinstalez Duhul Sfânt în templul inimii voastre. Voi așa ați fost creați, conform scopului meu etern. Voi nu puteți funcționa fără acest scop etern. Și prioritatea voastră ca popor ar fi aceasta: să acceptați cu toată inima informația prețioasă pe care v-am oferit-o, să nu-i mai bagiocoriți pe oamenii prin care eu am vorbit atunci în 1888, să vă atrag atenția că nu este în regulă cu Biserica Laodicea și că nu există un program de educare sau de domesticire a legii păcatului și a morții. Și speranța noastră astăzi este aceasta, că cei care vor avea urechi de auzit și ochi de văzut vor vedea frumusețe în scopul lui Dumnezeu, în scopul său etern, și vor accepta cu mare bucurie în inima lor și va deveni prioritatea vieții lor refacerea scopului etern al lui Dumnezeu în poporul său. Și în acest moment poporul va fi pregătit pentru demonstrația pe care omenirea o așteaptă cu înfrigurare de mii de ani. Și noi simțim că a inundat în sufletul nostru atâta pace, atâta stabilitate, atâta echilibru și atât de mult așteptăm ziua când să zică Dumnezeu: tu, Ilie, tu trebuie să fii altoit, trebuie să fii schimbat. Vreau să pun în ființa ta sistemul de operare divin. Nu ni se cere nimic. Hainele noastre care le-am făcut până acum sunt ca o haină mânjită. Faptele noastre și toate cele. Ca să-ți dea cineva ceva gratuit, să nu te costă nimic și să refuzi, parcă e ceva ciudat. E o putere care face să se întâmple așa. Și zice un paragraf că Satana a făcut să fie așa. Și ne pare rău că Satana a avut succes în foarte mulți semeni de-ai noștri care nu văd frumusețea, delicatețea, gingășia și toate trăsăturile sistemului de operare divin, pe care îl dorim și ne rugăm și insistăm și încurajăm și pe cei din jurul nostru, ca să guste ce am gustat noi. Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. Și mulțumim și dumneavoastră pentru că ne-ați pus la îndemână scrieri care va costa nopți și zile de studiu, rugăciune și meditație. Noi credem lucrul acesta din toată inima și este singura rațiune a existenței noastre. Ne simțim onorați și binecuvântați să fim părtași la asemenea ofertă. Ar fi o ciudățenie, să nu zic altfel, să refuzăm, să dăm cu piciorul unei mari binecuvântări și unei salvări atât de simple și atât de delicate pe care ne-a pus-o la îndemână Dumnezeu. Vă mulțumesc și eu pentru credincioșie și dragoste. O să fim la nunta mielului împreună. Cu mult drag. Să ne ajute Dumnezeu. Așteptăm cu mare dor și bucurie. Și nerăbdare.